Karma. Karma, haide. Hai, adu aici. Încet. Dă aici. Lasă-o. Lasă. Nu. Nu. Hai, adu aici. Adu aici, Karma. Aici. Bravo. Hai, vino aici. Vino aici, Karma. Bravo. Nu. Cu minte. Cu minte. Bravo. Hai. Aici. Bravo. Gata? Lasă-o. Lasă. Hai, Pufu, și tu. Hai. Hai, Pufu. Hai. Bravo, Karma. De aici. Karma. Hai, Pufu, joacă-te cu Karma. Hai. Prinde-o, Karma, prinde pe Pufu. Hai. Prinde-o. Prinde pe Pufu. Prinde pe Clarice, haide. Uite, iau pe Clarice. Hai să prindem, hai. Hai să prindem pe Clarice. Hai să prindem. Hai să prindem. Haide. Hai, Karma, prinde pe Clarice. Unde a dispărut? Unde-i? Uite acolo, uite. Uite, hai. Karma, prinde-o. Uite aici. Karma. Prinde-o. Prinde-o.